La intrarea în Coșnița a murit primul polițist moldovean ucis de separatiști. Platoul din jurul satului a fost locul celor mai grele lupte. Suntem pe platoul Coșnița, de aici 500 de metri se află granița Republicii așa numite Transnistrie, de nimeni recunoscută. În partea asta aici a fost prima tranșee, prima poziție și era un rând de copaci cireși, unde pe un copac era instalat tricolorul. Când vedeau tricolorul forțele gardiști separatiste, îi apucau furia. Nu acceptau așa ceva să fie tricolorul adus în partea stângă a Nistrului. Înaintarea separatiștilor spre Nistru a fost oprită cu prețul multor vieți. Frații noștri te vor plânge. Țara nu te va uita. Acestea sunt cuvintele inscripționate pe monumentul ridicat în memoria eroilor care au căzut pe platoul de la Coșnița. Țara ne-a uitat fiindcă la conducere sunt aceiași separatiști, regim comunist. Acum îi apărăm noi pe ei, cum ne-au apărat ei pe noi. Dealurile de la Coșnița poartă și acum urmele războiului. În 1992, din aceste tranșee, 10 de soldați și-au apărat pământul. Unii sunt prea mici să înțeleagă ce s-a întâmplat atunci. Alții își aduc aminte cu durere. A fost un război care ar trebui să fie numit așa cum a fost el. Deci este vorba de un război moldo-rus. Mircea Snegur, președinte al Moldovei la acea dată, susține opinia combatanților. Acel conflict ne-a fost impus din afară, a fost plămădit în cabinetele Kremlinului. Conform datelor oficiale, în războiul de pe Nistru au căzut 287 de civili și polițiști moldoveni. Alți 3500 au fost mutilați. Foștii combatanți au cerut conducerii comuniste de la Chișinău să declare 2 martie ziua memoriei, în amintirea celor căzuți în luptele din 1992, dar au fost refuzați.